tată, la fiecare nuntă făceam lucrul acesta. Îi puneam pe mine. Acum a sosit și timpul meu și... ce pot să spun? Cuvintele mele... sunt multe, dar și puține în același timp. Draga mea Maria, îți mulțumesc că ai apărut în viața mea. Ești un dar venit de sus, un înger trimis din pământ, călăuzire pentru mine. Să mă îndrum, să mă sfătuiești, să mă mustri chiar când e nevoie. Și să mergem amândoi pe același drum care am pornit. Îți mulțumesc că mă accepți cu greșelile mele. Știi că te iubesc foarte mult. Îți mulțumesc că ceea ce n-am eu, ai tu și mă poți completa. Îți mulțumesc că dragostea ta m-a făcut să fiu altfel. Și ochii mei văd altfel dragostea. Știți de ce văd ochii mei altfel dragostea? Pentru că Domnul mi-a deschis ochii precum la Adam către Eva. Dar nu pot să fac ca Adam și să zic, atunci când greșește, femeia e de vină. Te iubesc din tot sufletul meu și dorim împreună să facem cel mai frumos cămin. Casa noastră să fie un colț de rai, masa noastră să fie un belșug pentru ceea ce n-are, pâinea noastră să fie înmulțită atunci când nu mai avem resurse de ceea ce este viu. Și tot ceea ce facem, prin trăirea noastră, prin purtarea noastră, să-L proslăvim pe Dumnezeu. Ai apărut în viața mea la momentul cel mai potrivit. Chiar dacă în luna aceasta fac 30 de ani, cu mulți ani în urmă, Dumnezeu mi-a făgăduit că nu mă voi căsători atât de tânăr, dar nici bătrân. Și am ajuns vârsta de 30 de ani să am lângă mine ceea ce-mi doresc. Și spun din toată inima mea, te iubesc și doresc să petrecem împreună cei mai frumoși ani, să luptăm împreună pentru visurile noastre, să luptăm împreună pentru lucrarea lui Dumnezeu, să cântăm pentru slava numelui Său și să facem ceea ce Dumnezeu dorește. Și ceea ce dorește Dumnezeu de la noi este să împlinim voia Lui. Te iubesc din toată inima mea, pentru că Tu ești darul meu cel mai de preț. Frate Laurențiu, a dat dragostea în dumneata. Binecuvântarea a fost făcută de Dumnezeu și mulțumesc Domnului pentru el. Mi-a luat toate cuvintele. Și vreau să-i mulțumesc Domnului pentru el. Este o mare binecuvântare pentru el.